Salutare fraților, bine v-am regăsit la un nou videoclip cu un nou joc. Scuzați-mă că nu am postat așa de mult, dar am fost la niște ani și acolo n-am avut internet. Și noi acum ne vom juca un nou joc, PUBG. PUBG ne vom juca. E că am și un costum interesant. Iaca. Și aici mă voi juca, e că numărul 1 este Doru, dar numărul 4 este Sebi. Doru are o... Și că acum ne vom juca. Și acum Doru ne va duce într-un loc foarte interesant. Și iaca, scrieți voi ce faceți. Nu uitați să vă abonați, să dați un like acestui video și să vedeți videourile mele. Și noi acum e că doar deam sărim și noi. E că cine știe acest loc să-mi scrie în comentarii. Și acum noi ne vom strădui să cădem drept înăuntru. Iaca pe aproape. Iaca pe aproape. Și acum, iată locul. Și noi acum când vor cădea, vom cădea în apă. Și acum noi vom strânge cu... E că avem pistoale. Și acuș, e că am și un ghiozdan. Aici nu nimic, e că această pușcă să luăm. Și aici sunt foarte multe locuri interesante. Cine știe acest joc să-mi scrie în comentarii. Să-mi scrie în comentarii cine vrea să se joace cu mine. Și iaca. Și iaca acum, până ce nu ne-a prins nimeni. Și aici avem o ieșire. Ia uitați-l pe Sebi. Aici. Și e că am ieșit acum afară. Ca cine nu știe, cine se apropie de zona aceasta fără straucești albastră va muri. Și dacă vă jucați cu prietenii vă vor putea salva, să vă dea viață, dar dacă sunteți singuri, mai bine nu vă apropiați de această zonă. Și scrieți voi ce mai faceți, scrieți-mi în comentarii ce jocuri mai vreți să mă joc. Și acum voi face o mini promovare lui Mr. Danu. Este cel mai bun jucător de Brawl Stars și el trăiește în Ialoveni. El este un prieten de-al meu și primul s-a cunoscut Doru, după aceea eu și după aceea Sebi. Și acum vom sări peste un gard. Și că am sărit și acum vom aștepta să ne ucidă cineva. Așa de tare, nu știu voi, dar eu așa de tare vreau să ucid pe cineva. E că iară Sebi. Și unde este Doru? Uitați-și pe Doru și acum ne vom duce să căutăm o mașină. Cine știe ce joc, s-a băgat un upgrade foarte interesant. Și la noi acum vremea cam nu este bună, plouă. E că mă ucide cineva, nu știu de unde, fraților.
Și vom fugi mai departe. E că ne ucide cineva, fraților, dar nu știu cine e. Acela e Seb, număr 4. Dar... A, ia uitați-l. Și acum ne vom strădui. Ia că l-am omorât eu cu Sebi. Și acum ne vom da. El a fost bun băiat, s-a jucat bine. Ia că am găsit și o mașină. E că doar a găsit o mașină și acum ne vom urca. Și aici sunt mai multe locuri, aici poți și așa și să împuști. E că acolo se coboară cineva de pe parașută din avion. Oare... Du-mă la jur. Și acum ne vom duce la dânsul să vedem ce este. Deci astea vă spun întâlnit foarte, foarte rar. Dar a fost interesant. Și acum ne vom duce de aici. Așa că s-a urcat și Sebi, noi ne punem tot. Stăm aici lângă Doru, prietenul meu cel mai bun. Aceea las și pentru alți prieteni. E că aici am mai găsit încă unul. Cred că din echipa noastră. Și acum eu vă lua această mașină și ne vom... Gata, e cum se spune. Dar, ia că am găsit un om și ia că l-am omorât. Cu mașina aceasta poți omorâ orice om, vă spun deodată. Uitați ce roți mari are. Și acum ne vom taci. Dar jucătorul acesta era foarte bun, voi vedeți că câte are. Și Iaca. Și acum doar mare și Iaca și eu cred că mor, noi vom fugi de aici. Iaca l-am găsit. Iaca. Și pe aici cred că Iaca și acum vom ajuta oamenii, să nu spuneți că eu sunt om rău, eu ajut pe toți. Și Iaca doar a terminat, suntem amândoi vii. Și acum ne vom duce mai departe. Și Iaca. Și acum să scrieți în comentarii să mă umplu viața de tot sau să rămân așa. Eu cred că să-mi umplu. Cine mai sunt și pe aici oameni, că aici sunt foarte multe apartamente și aici sunt foarte mulți oameni. Și acum ne vom încărca viața. Și acum ne vom duce. E că cineva împușcă în roți. Și Iaca. Să-mi scrieți în comentarii ce jocuri vreți să mă mai joc. E că facem aici drift, multe nebunii, cum se spune. E că acum vom încerca să mergem peste aceasta. Nu s-a primit, dar peste alte pietre vine zona albastră. Cum v-am spus, fugiți mai bine de zona aceasta. Că este foarte, foarte rea. Și periculoasă. Și acum mergem pe munți. Ia că ați văzut roțile din arde mașina. Ne coborăm, fraților. Și cam acum fugim.
Și că acum sperăm că prietenul meu Doru va veni și m-a lua. Ia uitați-l. Și din greșeală a dat că prea un răzgon și m-a omorât. Și acum e că ne-am suit și acum vom pleca. Și uitați, aici sunt 4 locuri. Ia, uitați, aici, e că la volan se spate. Ne omoară cineva, fugim. Ori mă scrieți că... Uitați, fraților, ce am pățit cu mașina mea arsă. E că acum vom lua și pe prietenul meu și vom fugi de această mașină să nu ardem și mașina aceasta. Și să-mi scrieți în comentarii, oare pe ce loc suntem? Sper să fim pe locul 1. Și mașina aceasta cam, eu cred că s-a stricat, să luăm una nouă și mă voi strădui să conduc pe dor undeva într-un loc interesant. Și rozile acestea mai buxuie, ia ca, uitați, ia, uitați. Sunt moartă, vin și mă ia, să ajut. Și ia ca, și până aici. Și eu că deamă sunt mort. Eu că suntem pe locul 4, toate bine. 4 din 50. Să scrieți în comentarii, fraților, ce este acesta, că eu nu înțeleg. Și cam am terminat și acest video. Să-mi scrieți în comentarii ce jocuri mai vreți. Până aici au fost jocuri. Nu uitați să dați un like, să vă abonați. Și să vă uitați la următoarele mele video în care le voi posta. Sper că de grabă așteptați. Sper că mâine voi posta un nou video. Pa la toți!